Fie din partea mea, Samir Francezu, cu dedicație foarte, foarte specială, pentru omul cu cel mai mare caracter, pentru omul cu cel mai mare respect, care are și putere, și valoare, și mare respect pe propriile lui puteri, să-i dea Dumnezeu noroc și fericire și mult noroc din partea mea și casă de piatră și multă sănătate la copilașii lui și la familia lui și la soția lui frumoasă. Cum să nu mă cunun cu tine, nevasta mea? Cum să nu îți dau inima din mine? Cum să nu te iubesc, iubirea mea? Când tu ai fost și vei rămâne dragostea mea. Te iubesc, nevasta mea, te iubesc cu inima, doar tu ești dragostea mea, iubirea mea. Te iubesc până noi muri, tu mi-ești mama la copii. Te iubesc și trec prin orice-ar fi, te voi iubi. Mereu, mereu, sufletul meu. Te pup, salut!